Acum să vedem dacă eu mai am bani. Nu am niciun bani. Ok. Bă, Andrei! Andrei, vezi ce iteme avem noi? N-avem niciunul. Și vrei să jucăm pe professional? Da? Stai cum există. Există Incense, abar ce dracu e, Igniter, Firelight, Headgear, what the fuck is this? Mă uit la Am o tare femeie. O... Ce femeie, mă? Nu Vezi tu, mă, știu. femeie că... Aaaa... E... Asta e că era să-ți văd dinții? A, așa. Hai, de rede și de asta. Beau... Beau... Iau... Cocktail. Cocktail cu o capa. Cu banană. Deci cu o capa, da. Cocktail de banană cu lapte cu... felie de pepene. Jesus! E foarte bun. Fuck is this? Andrei, uite-le mâna mea! Bă... What? Uită-te la Uite-te cum termometru! Ce-s What the astea? Uite-te la caietul de matematică! Caietul de matematică. Deci laser de ăsta am eu în dulap acum. Asta zic. Pot să-i pun un capăt de ăla transparent și să aibă efectul Asta ăsta. zic. Și eu nu... De-abia dacă văd ceva. Deja aud cum cad lucruri. Unde e? E la subsol? Cred că da. Păi și ce, dacă lași ăsta pe jos? Dacă las ce pe jos? Ăsta... Laserul. Fac nimic. Ce pe jos, mă, că nu văd nimic așa? Păi și pur și simplu țin mână ca să te uiți la... Da, trebuie să-l țin în mână. Ca să vezi dacă trece fantoma sau nu? Da, da, da. Oh. Bine, asta e. Nu, și dacă las pe jos, dar dacă las pe jos e mai căcat. What the fuck? Doamne, dar s-a schimbat jocul ăsta, nu glumă. E că încerc să văd dacă văd doți. Uite și... Adu Pusul? Canon-ul... Da. Ce... N-avem fotocameră. N-avem? N-avem! Nu poți să faci poze, trebuie să ai level ca să poți să-l iei. Căcat. Bine, am luat osul oricum. Am luat pelvisul. Hai că mai scade. 4 3 Ia auzi, 2 ia auzi, ia auzi, ia auzi, ia auzi. 0. Ok, freezing Unde? aici. Unde a fost? Unde a fost ușa? Aici, aici. Nu știu, nu știu. Asta e freezing. Îmi arată level Și 3. dots, și dots. Și ghost orb, și ghost orb, pardon. No, da? Da. Mi-a arătat level 3 aici. Mamă, cum se vede cu laserul. Doamne, ce ciudat e. Deci aici este sub 0, deci e freezing clar. Hai, Ia auzi. așa am pus camera. Hai să văd dacă putem să mai luăm ceva de aici. Bă, ceva cade aici, mă. Wow. Știi. Wow. Morți, mă, din gură. Ce a făcut? Mi-a urlat în ureche. Ceva... Atingeri aveți și voi? Atingeri amoroase? Hai bă, vreau atingeri amoroase! Vreau atingeri amoroase? Ce ură din partea ta? Deci, ce evidență avem? Freezing și dot și ghost orb. Are you here? Where are you? How old are you? Are you here? Are you close? How old are you? Where are you? How old are you? Show yourself. Where are you? You here? Give us a sign. Show yourself. Ok, habar n-am ce ne pasă. Hai să încercăm
Ăsta... Music box-ul? Bine, hai. Ia să țin dacă putem aici. Hai aici, că e mai aproape. Ce încet. Bă, dăm lanterna. Ce vine să putem să mai facem? Ultraviolet. Dracu înseamnă ultraviolet. Fingerprints? Asta au schimbat ei? Hop. Atins-o? Ia, închide lumina. A, nu sunt punctele de la... Where are you? Here? Close? Mai încerc acum. How old are you? Bă, ne închide aici. Nu este acest ultraviolet. Bate, dracu! Lasă-mă în pace! Am văzut-o. Da? Unde dracu e? What? Unde e căcatul că nu mai pot dunetul? Cred că am văzut-o. Cred că... Toți? Morți! E event. Deci MF de 5 oricum n-avea cum să 5. MF de 5 n-avea cum să fie. Adică vezi ceva cu asta. Oh, cum se vede. Ia stinge ușa, închide ușa. Wow. Bă, de ce? A, ești aici. Am ieșit. Mi se strică display-ul să mor eu. Cine a bătut? Eu n-am făcut nimic, am ieșit din casă. De ce m-ai lăsat singur? Nu știu. Asta e cât de multă dată ne-a luat. O, suntem la 0, cred că este Iurei. Sumor! Ba, nu sunt mort! Nu, ai reușit? Da! Bravo. Bravo. Hai. Eu cred că este Iurei aia cu doțul. Ia vină încoa. Nigga. Fuck off. De ce vrei mă să mai stăm aici? Mi s-a părut că am auzit caietul. I-a scris ceva? Nu. Ok, deci este doțul atunci, Iureiul. Îi zici tu Iurei. Da. Poți să pui ce vrei, eu fac ce vreau. Yes! Ce era? Iurei? Iurei. Yes. Oh, bani frumoși. Oho, cât am primit! Încă mi-arată initializing. One, fuck off. Alex! Ai Am făcut primit 500? 825 de dolari. Doamne. Dar noi am făcut acum pe aia de dublu, nu? Da.
La fel 825. Înainte primeai până în 150, în cel mai bun caz. Ah, da, acum ai 150 investigation bonus. What the fuck does that mean? Și $100 doar pentru the correct ghost type. Și eu mi iau un flashlight și un fotocamera și nu știu ce am putea să mai luăm, ce ai putea să mai ieși tu. Vreau și eu. Bă, da, mă aud prea tare. Ia-ți, puțin, da. Mă aud prea tare! Da. Mai ia și tu un fotocamera dacă vrei. Da. Pe ce hartă acum? Vrei pe Willow? Mi se pare Edgefield și Ridgeview puțin prea mare acum pentru la început, știm că noi nu avem bine, mai mai facem încă una pentru bani? Și pentru da, level? Pe care? Pe Willow sau Tangle? Willow. Illuminated. Oh? Vreau să-mi iau o jucărie. Așează-te! Mamă, ce păcat e asta. Nu duc în garaj să văd dacă e acolo. Nu e în garaj de jos. Mergi și un hiding aici. Avem... Nu, era una video. What the fuck, nici n-am văzut asta. Am făcut o poză. Avem brichetă? Nu cred. Ah. Eu nu... Ai făcut asta sau... Lasă-mă că eu încerc să-mi dau seama care e... Eu am dat drumul la radio, dar nu credeam că o să se audă sunetul ăla. Încerc să-mi dau și eu seama care e camera. Omul meu nu poate să-și dea seama care este MF-ul. Omul meu. Voiaj. Nu, mi s-a părut mie. Voiaj. Deci peste tot în 7 grade, Voiaj. afară este relativ cald. Voiaj. Afară este cald. Voiaj. Așa mă că ești, pentru mine chiar ești prea tare. Ai, really? Come on, boy. Bă, frate, nu fi așa. Hop, gata, am găsit camera. Asta e camera. Freezing. Ia, stai că vreau să... Audio. Ce dracu am zis? Apply, dar nu mă aud dacă apăs pe V. Alex, da, acum apăs pe V. Aud un fel de băzuit, mai mult l-aud. Asta e aud radioul pe tine. Ia, acum o să apăs pe V. Unde ești? Sunt în sufragerie. Zi. Mă aud? Da, te aud. A, cu V. Cu V-ul mă refer. Cu V, da, Ok. da. Nu, că vreau să încerc ceva. Am un creion de la Bic. Ok, hai că... Și-a băgat picioarele Fantomania de... melodie, că aruncă cu paharul în mine. Oh, băga mești! Stai, unde sta? Mă fără 3, 2, Oh! 4. Am văzut-o pe toți, bă. Da, da? Da, a trecut prin spatele tot. Uite, bă, mingea. Știu. Nu mă mingea.
Ia... What the fuck? E mingea. A dat-o asta cu cap. Băi, Deci ce- tu ce zici vasă sigur că ai mișto. văzut-o, da? Da! E de 4 la minge, nu mai e, gata. Atunci dacă ai văzut-o, cred că avem deja Iurei din nou. Hai, pleacă, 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 pleacă. Iurei din Pleacă, nou. pleacă. Cu freezing după Ghost Orb și tot. Deci mai zi o dată, deci avem freezing. Ghost Orb și tu ai zis că ai văzut-o prin toți. Toți. Uite, dacă vrei... Ghost. Uite, vrei să mai încercăm să facem average sanity sub 25%? Da. Sau să facem poză la Ghost? Da, da, da. Nu, lasă poza cu fantoma că... Poza doar am zis-o. Ca să știi că avem... Avem hiding spot în garaj. Voiaj, voiaj. Să știi că o să mai pun încă o dată voiaj. Bă, Am văzut cum venea spre tine. Fă! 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 vezi că se enervează. Bă, asta nu vrea să răspundă, frate. Spune. Bă, frate, fă, asta nu vrea să răspundă. Te tu la ușă să vezi dacă se închide. Bă, ești urâtă și curvă, pleacă de aici, fă! Fă! Sunt măta! Mamă, vine măta! A fost event? What? Ah! Acum vine, acum vine. Mai apăsa pe V, te rog. Am făcut măcar poză. Oh, bun, bravo! Gata? Nu știu. S-a mort tu că aici ai stat. Eu aici m-am dus. Băga mea și piciorul în aparatul tău de căcat! N-am făcut până n-am făcut average-ul. Numai eu am sanitatea cea mai mare. Cum de fix eu, frate? Era după mine fantoma. Bine, hai că-i pun eu o altă melodie, poate așa reușim. Ok. Gata, bă. Ne simt porcule. Stai să-mi pun și eu niște Pepsi. Puneți Pepsi. Eu beau un cocktail. Cocktail de Pepsi, na. Nu, cocktail cu Pepsi, na. Ai mai auzit? Bă, s-a închis ușa, bă! A închis ușa, bă! Bă, nu e bine! Bă, ascunde-te, bă! Gata, poți să Ia, stai... Deschide lumina, deschide lumina! Aprinde lumina. Deschide-o! Hey, turn on! Deschid eu picioarele pentru tine. Deschide lumina. Bate ca luna. Ce melodie să pun? Deschideți picioarele. Ce melodie să pun? O să link. Taci, bă, nebun. Zim ce melodie să pun. Dar câte poze pot să fac cu căcatul ăsta? Nu știu, dar nu mai face. Vezi că a închis din nou ușa. Da? Da. A, da. Mai fi prost și stai jos.
Așa cu aia, că a venit și m-a omorât. What? Nu! Ba da! Pe mine m-a omorât, bă, nu pe tine. What the fuck? M-a omorât pe mine, nu pe tine. Dar nu am apăsat pe V. Nu i-a Îmi pare rău, plăcut. sincer. Nu i-a plăcut Daft Da, Punk. nu i-a plăcut. Oh, Jesus. Pune Iurei, pune Iurei, pune Iurei. Am pus. Ok, ok. Deci să înțeleg că foaia și i-a plăcut, dar Daft Punk nu. Mhm. E Stai, yokai. putem. Bum, what? Ce mă, nu era? Era freezing. Am văzut Ghost Orb-ul. Probabil n-ai văzut tu ăla.